atunci când descoperim ceea ce ne unește și ceea ce ne influențează în prietenia pe care o avem. O invitație cât se poate de frumoasă pe care, iată, ne adresează la finalul acestui concert Cristian Măcelaru, dirijorul Orchestrei Naționale Radio, în această seară. Iată și invitațiile pentru săptămâna viitoare. Miercuri, 7 martie, Orchestra de Cameră Radio va fi dirijată de Ciprian Marinescu, un program integral clasic. Beethoven, uvertura Creaturile lui Prometeu și primul concert pentru pian și orchestră, unde solist va fi japonezul Hiroaki Yamaguchi. În partea a doua, Sinfonia numărul 35, Hafner. Vineri 9 martie, tot de la ora 19, ca de obicei, Orchestra Națională Radio se va afla sub bagheta lui Caspar Zender. Uvertura în natură de Antonin Dvorak, concertino în mi minor pentru corn și orchestră de Carl Maria von Weber, cu Christian Hollenstein solist, apoi Sensus Nature pentru corn, alpin și orchestră, un opus semnat chiar de cornistul invitat, și în partea a doua, Sinfonia la minor scoțiana de Felix Mendelssohn. Ca de obicei, ambele concerte de miercuri și de vineri vor fi transmise în direct de Radio România Cultural și Radio România Muzical. 5 minute mai avem acum până la ora 21. Eu sunt Sorina Goia. Vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc în continuare o seară frumoasă. Stațiunea muzicală